și Mănăstirea Rohița din județul Maramureș și-a sărbătorit astăzi hramul. Cu acest prilej, Sfânta Liturghie a fost oficiată de Preasfințitul Părinte Iustin, episcopul Maramureșului și Sătmarului, la altarul de vară al mănăstirii. Mănăstirea Rohița din județul Maramureș este cunoscută pentru activitățile culturale pe care le desfășoară, precum și pentru taberele de vară pe care le găzduiește. În ziua hramului, Sfânta Liturghie a fost săvârșită de Preasfințitul Părinte Iustin, episcopul Maramureșului și Sătmarului. Este un așezământ monahal care are rădăcini adânci în istorie. Se pare că, așa cum consemnează datele istorice, aici a existat un așezământ monahal foarte bine întemeiat și care a dispărut în timpul incendiilor provocate de generalul Bucov, când au ars peste 150 de mănăstiri și schituri în Ardeal. În 1993, Mănăstirea Rohița și conducerea de atunci a hotărât să reînvie acest așezământ monahal după ce credincioșii și preotul din această localitate, Boiereni, au construit o bisericuță din lemn în 1989. Așezământul a rămas un loc de pelerinaj, un loc de reculegere și în fiecare an credincioșii și preotul satului veneau aici. De aceea, din darul lui Dumnezeu, astăzi mănăstirea așezată sub acoperământul Maicii Domnului are viață monahală bine rânduită, are pe părintele stareț arhimandritul Vasile Filip în frunte și este un loc unde se organizează tabere cu tineretul, tabere de pictură, debutează zilele culturale Nicolae Steinhard în parteneriat cu Mănăstirea Rohița și cu Episcopia Maramureșului și Sătmarului. În Episcopia Maramureșului și Sătmarului avem 30 de mănăstiri și 10 schituri, iar în protopopiatul Târgu Lăpuș avem 7 mănăstiri. Un loc de frunte alături de Mănăstirea Rohița îl ocupă și mănăstirea de la Valea Rohiței sau Boiereni. Astăzi am sărbătorit hramul acestei sfinte mănăstiri, acoperământul Maicii Domnului, când a participat Preasfântul Părinte Episcop Iustin, cu un sobor frumos de preoți și foarte mulți credincioși care iubesc această vatră monahală, unde se organizează foarte multe activități sociale, culturale și este o mănăstire foarte mult iubită de către credincioșii din această parte de țară, din țara Lăpușului și nu numai. Mănăstirea Rohița își sărbătorește primul hram de sărbătoarea Sfinților Apostoli Petru și Pavel.